Salutare băieți, bine ați revenit pe 115 BD. Suntem pe câmp. Ce facem azi? Astăzi ne dăm cu Kawasaki Versys. Super frumos arată. Să-l luăm un pic, să-l filmăm. Dar înainte să vizionați acest videoclip, nu uitați de butonul subscribe. Îl salutăm pe domnul. Azi îmi fură el motocicleta. Eu îi fur motocicleta lui. Kawasaki Versys. Din ce an este? 2008. Bun, hai să ne și dăm puțin, să facem o plimbărică. A, ce bine stai. A, ce sună tare. Frumos. Așa, da? Frumos, frumos. Aha. Ce frumos se aude. Seamănă cu MT-07-ul meu. Aha, te distrezi. El se distrează. Să ne distrăm și noi cu Versys-ul. Da, nu știu prea multe detalii tehnice, o să căutăm, o să ne zică el când o să luăm o pauză. Se simte super motocicleta, poziție foarte lejeră, foarte comod stai, foarte ușoară se simte, super poziție, nemaipomenită de mers prin oraș și la drum lung cât de bine stai, super lejer. Da, are și putere. Da, frumos, frumos. Îmi place. Super legeră motocicleta. Are un toba, mi se pare că este de la MIV. Da, MIV parcă era. De pe killerul este scos pentru un sunet mai frumos, mai agresiv. Un geam de la Puig. Da, stai bine în curbe. Super se simte. Oglinzile se vede foarte bine. Ah, super, se vede bine. Poziția, deci îmi place maxim, cât de confortabil stai. Super stai pe motocicleta asta. 2008 își face treaba bine. Își face treaba bine tare motocicleta asta. Cred că este în 2 cilindri. Da? Undeva la 600 de centimetri cub, virgulă, cred, are. Da? Foarte bine stai, bă, deci îmi place poziția, e super poziția. Deci o motocicletă de oraș, o motocicletă de mers la drum lung, super confortabil motorul. Hai, băgați-vă și voi depășire. Ne-au văzut că suntem mai mici și ce-a zis? Hai să-i depășim, hai să ne băgăm. Nu știu prea multe despre motocicleta asta. Ce știu este că îmi place maxim poziția de drum. Îmi place maxim cum se simte. Da, motocicleta și a mea este 2007, este mai veche. Dar sunt motociclete care, băieți, dacă le întreții, își fac treaba foarte bine. Chiar foarte bine. Ce avem aici? Gabarit depășit ceva? Da. Gabarit depășit sau ce-au făcut miliția? Probabil asfaltează, ceva de genul. Cât de bine stai, cât de te joci cu motocicleta asta, te joci cât de ușoară este și cât de bine se simte.
Fac treabă bună ăștia de la Kawasaki. De când au început până acum chiar e bine. Chiar fac o treabă bună. Da, frână de motor lucrează foarte bine. Foarte bine lucrează frână de motor. Dacă aici avem... Da, e un sens giratoriu mai ciudat. Da, băieți, vă lăsăm să alimentăm un pic. Alimentat. Am luat o mică pauză să alimentăm și acum plecăm. Îl salutăm pe domnul Mircea Fulgerică și continuăm review-ul cu minunatul Kawasaki Versys 2008, ai zis, nu? Și continuăm un fel de review. Da, frumoasă motocicleta, merge bine. Acest minunat Kawasaki. Bă, sunt motociclete. E o motocicletă de clasă medie, nici prea mică, nici prea mare. Deci face treaba foarte bine. E o motocicletă care te iartă, care te ajută să mergi ca un om normal. Are, bineînțeles că are și putere. E mai mult decât îți trebuie, poate. E de ajuns, e de ajuns. E de ajuns puterea. Și da, mergi prin oraș, mergi la drumuri lungi, mergi peste tot cu motocicleta asta. Asta e avantajul la motocicletele de clasă medie, genul ăsta, Adventure sau nu știu cum să zic, nu știu în ce să o clasăm. Are plecare frumoasă. Da, bun, îmi place. Se aude frumos. Așa, da. Da, cât de frumos se simte. Bravo Kawasaki Versys, bravo. Fără probleme intri în curbă, fără probleme. Ești foarte relaxat. Geamul ăsta, gemulețul de la Puig, sunt sigur că este. Își face treaba, da, avem Puig aici, de la Puig. Își face treaba foarte bine. Nu simt vântul mai deloc. Doar la corp este normal, la orice motocicletă. Bate din toate părțile vântul. Da, Kawasaki Versys. Avem și un indicator trepte. Acum l-am observat. Nu știu ce marcă este. Dar indică foarte bine. Indică bine. Kawasaki. Ce marcă? Kawasaki. Original Kawasaki. Da. Motocicletele ani mai vechi probabil nu vin toate cu indicator trepte și normal îți spui, am și eu la ZX10, am și eu indicator trepte datatul. Mai sare câteodată, dar îți indică destul de bine. Da, deci stai foarte relaxat, stai pe Versys, Kawasaki Versys. Poziția super. Și mă simt înalt, văd peste mașină, ceea ce e un lucru bun.
Se vede super bine, se vede. Frâna de motor lucrează foarte bine. Ai demaraj foarte frumos. Super, se mișcă super bine într-o depășire. Da? Îți oferă putere. Și nu eram undeva la 4, la 5-a. Probabil dacă era Gen 4 mai puternic. Dar nu ne grăbim, avem un începător. Da, deci îmi place poziția, ești înalt și vezi foarte bine vezi peste mașini. Ai vizibilitate foarte bună și știi când să te bagi în depășire. Da. Super frumos merge. Foarte frumos. Colegul se distrează. Asta e și ideea, am făcut schimb de motociclete azi. Merge și el pe ZX10, merg și eu pe Versys. Super, băi, ce-mi place, ce mișto e poziția. Hai să-l depășim că nu știe drumul. Asta ce faci? Hai să depășim un pic. Hai să depășim cu a 6-a. Da, trage bine. Trage bine și în a 6-a. Deci n-am schimbat treaptă deloc. Lucrează de jos și trage bine în orice treaptă. Da, foarte frumos. Foarte frumos. Foarte frumos. Băi, o motocicletă minunată pentru anul 2008. Se mișcă bine, stai bine. Ai vizibilitate bună și în față și în spate. Dacă îi păstrezi oglinzile stoc, bănuiesc. Deci e super. Super pentru drumuri lungi. Super pentru drumuri scurte. Ai putere câtă vrei. E chiar ce-ți trebuie. Chiar ce-ți trebuie. Avem o trecere. Ce fac ăștia, opresc? Da, trebuie să oprim aici. Am prins-o. Continuăm drumul, continuăm review-ul despre Versys, un fel de review, nu chiar un review. Din clasa medie, chiar recomand motocicleta asta. Ai poziție bună, ai vizibilitate, am mai zis. Da. Putere destulă. E cât îți trebuie. Frâna de motor, da, lucrează bine frâna de motor. Da, suspensia se simte bine, frâne bune, ambreiajul lucrează bine. Ce mai vrei?
De asta vă zic, băieți, e bine să, înainte să-ți cumpere o motocicletă, e bine să probezi. Da, să mergi o perioadă, o tură, 2-3, să te dai și îți faci o părere. Ce motociclete îți plac? Motociclete de genul ăsta, motociclete super sport, motociclete naked. Deci de asta trebuie mers și probată motocicleta, să-ți faci o părere. Probați cât mai multă motocicletă aveți ocazia, ca să știți pe viitor, când prindeți un pic de experiență, să știți ce vreți, ce cauți. Super sport, putere foarte mare, cauți confort, cum îl ai de la Kawasaki Versys, ai confort, ai putere, da? E o motocicletă ușoară, o parchezi foarte ușor. Mentenanța nu cred că este foarte scumpă și cam tot ce vrei. Putere, nu știu ce să vă mai zic prea multe despre atâta. Pot să vă zic ce știu sigur este că merge foarte bine. Prostanul dracu care ești, așa să faci ce e în gură. O să luăm o pauză să mai vorbim despre motocicleta asta superbă, să vedem ce ne mai zice colegul nostru, pentru că nu cunoaștem așa de multe detalii tehnice. Ok, Kawasaki Versys. Continuăm plimbarea. Haideți că am făcut schimb de motociclete, băieții. Eu nu am mers prea tare cu motocicleta lui pentru că nu o cunosc prea bine și mi-a zis să-i dau, dar mi-a fost frică, nu rușine, un pic de frică să nu îi trântez motocicleta omului și el la fel cu a mea. Și mi-a zis, hai lasă-mă pe mine să merg, să-ți arăt cum merge. Da, super. Până trebuie să te obișnuiești cu motocicleta, îți dai seama. Super.